Ne mișcăm, da. Gata, așa. De când faci comedie? Din a 5-a, dar la modul profesionist, așa, de vreo câțiva ani. Ce alte joburi ai mai avut? Am lucrat numai la Oracle 5 ani și încă 2 luni la o altă firmă care făcea baze de date, eram copywriter ceva. O prostie de job, adică na, jobul era ok, dar eu pe mine nu mă interesau. Și după aia m-am apucat de comedie. Cum arată o zi din viața ta? Productivă este când îmi respect întotdeauna programul pe care mi-l pun. Dacă mă scol, am zis că mă scol 8, mă duc și fac mâncare sau nu fac mâncare, depinde cum aleg, tot să fie periodizat. Și dacă bifez 80% din sarcinile astea, e bine. Show-ul meu mai nou acum, nu o să fie toate așa, de asta la care lucrez acum, trebuie să fie un film de o oră în care eu mi-am preînregistrat vocea și nu fac altceva pe scenă decât să fac așa. Că sunt robot. Și e foarte relaxant când faci treaba asta, e aproape terapeutic. Dar la un moment dat am o intervenție directă, am zis că n-are cum să rămână tot timpul numai așa. Și așa arată o zi, lucrez la show-ul ăsta și cum lucrez mă gândesc, mă învârt prin casă și zic ce mai merge. Îmi sunt prietenii cu care vorbeam despre asta când eram mici, îmi dau niște sugestii, lucrez pe baza lor, după aia mă mai întâlnesc cu partenerul de formație Ovidiu să mai facem o piesă și se amestecă, așa. Și cu cât ții mai puține chestii într-un domeniu, cu atât reușești să faci multe la sfârșitul zilei. Dar tot timpul trebuie să fac multe chestii, multe și amestecate. Cum e un om fără simțul umorului? Nasol. Adică poate poți să nu-l ai, că pur și simplu nu-l ai, sau poți să nu-l ai, dar să nu știi că nu-l ai. Că îl ai. Poți să îl ai, să nu știi că îl ai. Da. Majoritatea oamenilor sunt așa. Numai bolnavi mentali sunt ăia care chiar n-au simțul umorului. E vorba de apărări. Cu cât sunt mai ridicate, cu atât îți vine mai greu să le lași. Când ai apărările jos, îți vine ușor să râzi. Ce o să-mi fac ăsta? Și de asta e umorul. Când nu poți să râzi dacă nu ești relaxat. Oamenii nerelaxați sunt, prin definiție, oameni cu probleme. Cine vrea să stea lângă un om așa? Nimeni nu vrea să stea. Dar de ce crezi că există umorul? Pentru că există moarte. E cel mai simplu răspuns din lume. Cum să nu existe? Păi este singura modalitate pentru care ar trebui să existe umorul. Că ești nu neapărat, bun, moartea ca limită, că ești limitat. Că dacă ai putea să te întinzi peste tot în univers, n-ai avea de ce să râzi. Că râsul e când te împiedici, când nu-ți merge. Pentru că există limitare, deci moarte, probabil, cel mai simplu. La ce crezi că a râs primul om de pe pământ? Cu siguranță la rău altuia. Că m-am gândit, dar nu neapărat om, că există, cred că, râsul într-o formă foarte diluată și la animale. Adică cred că atunci când o vrăbiuță ține o ghindă în gură și e mulțumită, se gândește unde să o arunce și din cauza că i-a făcut mișcarea asta din cap, i-a zăpăcit ciocul, o scapă. Eu cred că undeva, acolo la bază, există mecanisme care se activează, care observă, aveam un cioc, o ghindă, am pierdut-o, ce proastă sunt. Trebuie să mă duc să iau alta. Nu vreau. Dacă n-aș fi avut ghinda aia, era mai bine. Dacă aș fi avut în continuare, era mai bine. Acum e mai rău. Deci are pe memorie pe termen scurt atâtica cât să zică și după aia uită. Și așa mi se pare că apare prima oară umorul. Apare și la bacterii dacă te gândești așa. Și de ce crezi că e mai degrabă pe seama altcuiva umorul? Pentru că oamenii la început nu se vedeau pe sine. Aveau concepția despre ei, mă gândesc că sunt entități separate. Mâna asta, care încă nu ești super conștient, mâna asta care apare pe aici, nu e a mea, dar a căzut ăla în baltă. Știi? Că mă gândesc că de acolo a început niște maimuțe
care nu aveau conștiința proprii conștiințe, au văzut pe unul care cade în baltă și erau suficient de inteligenți, mai inteligenți ca vrăbiuța, ca să poată să facă ceva de genul ăsta. Și de acolo ceva, un comportament apropiat a trecut la noi și e râsul. Suntem niște maimuțe care fac... De-aia sunt așa amuzante maimuțele, că zici că râd tot timpul. Păi, râd tot timpul că, na, de acolo pleacă. La ce folosește adevărul când construiești o glumă? După cum a zis Cojar, adevărul este... La ce folosește adevărul când zici glumă? Păi da, dar e vechea discuția asta, putem să vorbim despre asta, dar e un pic plicticoasă, căci tehnică, adică la ce folosește adevărul oriunde, unul la mână, și după aia, pentru că e cea mai bună piatră de încercare dacă ceea ce ai zis tu e bun sau nu. Dacă lucrezi un sistem de referință adevărat, dacă vine Tom pe marginea, sau coiotul pe marginea astea și rămâne un pic și după aia cade, e o testare a limitei? Nu mai știu la ce Dumnezeu am vrut să spun. Făcea sens în contextul de dinainte, dar bine că aveți pe casetă, eu mă concentrez acum în altceva. Dacă crezi că prin umor poți să ajungi la adevăr. Da, asta era cu adevărul și cu umorul, da. Evident că da, cred, dar a pune în cuvinte de ce e o sarcină destul de păcătoasă, că automat să ajungi să vorbești cum vorbea Cojar, profesorul de actorie. Și când nu se râde la un show? Asta pentru mine nu e o problemă, am norocul să n-am problema asta. Că nu sunt din ăla care... Bine, toată lumea vrea să se râdă la show sau să țopăi oamenii când cânti sau nu știu ce, dar dacă nu înțeleg, eu pot să întrerup show-ul cum am făcut în Râmnicu Vâlcea. Am întrerupt show-ul că am văzut că erau complet neatenți și nici n-ar fi înțeles dacă ar fi încercat să se gândească, nu le era minte la așa ceva, nu erau starea necesară, nu se așteptau. Și am oprit tot spectacolul și am stat la masă cu fiecare și am început să vorbesc cu ei. Și m-am pus la o masă și unul mi-a zis cu moacă, cam de smardoi, nu vorbi cu el, lasă, nu vorbi cu ăsta, lasă-l. Și am zis, bine, ok, m-am dus la masă la alții, i-am luat pe rând. Până la urmă au mai rămas 5 și urma să ia și lor le-am făcut restul de spectacol. Deci m-am descurcat. De-aia, uneori când nu se râde, poate fi un lucru bun. Și, mă rog, într-un fel mi-ai răspuns la întrebarea asta, cum te folosești de autoritatea pe care o ai fiind pe scenă și având raportul ăla de... Întotdeauna nu pot să am panică pe scenă. Nu pot. N-am înțeles niciodată cum poate. Dar pot să înțeleg că există, dar nu pot să înțeleg cum e cineva care, așa cum sunt eu construit, stând pe scenă mă simt bine, e ca și cum, mie nu-mi place să mănânc castravete. Uite așa, nu, și vouă vă place, nu știu. Sau vouă, Doamne iartă-mă, vouă. Da, și mi-a plăcut întotdeauna chestia asta, să fiu în centrul atenției, să fiu pe scenă, m-am născut cu treaba asta. Nici n-ai cum să te lupți cu așa ceva. Vine după tine după un timp. Crezi că umorul poate influența cultura unui popor pe termen lung? Dar nu știu dacă umorul, că din nou acum trebuie să vorbim despre cum se înțelege umorul. Hai să trecem pe noastră, să zicem, în cultura unui neam. Sunt prea tehnice toate astea, sunt discuții din astea care sunt interesante, nu zic nu. Hai să ne gândim. În ce mod? Ok, umorul englezesc, da? Bun. Umorul românesc. Ok, deci automat recunoaștem că există o chestie, cel puțin la nivel intuitiv, în capul nostru, nu? Umorul englezesc. Toată lumea știe umorul englezesc. Umorul românesc îl știm noi. Și nici noi nu ne murim după el. Nu știe nimeni în rest. Bun, deci putem spune că umorul englezesc, cum cred că și sârbesc și macedonean, cam pe acolo și ăla cam pe acolo. Da? Bun. Ce face neamul ăla să aibă umor? Zici că mai mult englezii, nemții cu umorul și ei, da. Belgenii, tot anglosaxoni. Bun, ce face pe anglosaxoni să aibă umor? Dom'le, ei au o gena nu simt gustul de amare, de apă sărată. Din cauza asta ei nu au, cum am zis? Zic cum am zis? Gena aia.
N-ai cum să răspunzi la întrebările astea, e stupid. Nu știu, nene, unii știu să se distreze și alții nu. De ce aia din satul din Vale sunt mai puțin morocănoși de aia din satul din sus? Din Vălenii de Munte sunt mai zgârciți, dar cei din Vălenii de Șes sunt mai darnici. Unii sunt așa, alții sunt așa, dracu știe. Nu știm. Cum crezi că a influențat tu umorul românesc? De la bază, la genunchiul broaștei, la șolduri și la cap. Adică ce ai schimbat în el? Că ai schimbat ceva? Ai schimbat. Ai schimbat. Cum să ai umor, mă, în România? Pe bune că n-ai umor. N-ai umor. În România n-ai... Ok, hai să zic eu ce ai. Ai comentarii pe ideea de umor, dar n-ai umor. Nu sunt niște producții culturale consistente, unele desene animate, altele filme, altele sketch-uri, altele personaje de stand-up sau tot ce înseamnă lumea asta a umorului, poți zice atunci că ai o industrie. Așa sunt unii care se duc la un show de, cum e ăla de la Antena 1, nu știu cum îi zice așa, cu Ai umor, așa, că e de la I și umor, că e de la iMac și deja o glumă de limbaj teribil de bună în însuși numele emisiunii. Ai făcut vreun roast? Nu, dar nu pot să fac așa ceva, mi se pare o bășină să scrie la carte că trebuie să-ți bați joc de cineva. Du-te și fă un rost și laudă. Zic că e om frumos. Nu i-a ascultat pe măgarii ăștia care urât vorbesc. Șterge de la gură. Căci ai caș. Așa. Da, ce? Pardon, poftim? Cum mă simt în viața asta în momentul ăsta? Mai bine decât mă simțeam acum 6 luni. Da, mă simt mai bine decât cum mă simțeam acum 6 luni, ceea ce e un lucru bun. Am un castel, am și 5 copii, am 2 neveste, dar nu știe una de cealaltă. Una are încă 2 copii din altă relație. Mi-am luat un Bugatti zilele trecute, da, tot așa, nimeni nu știe. Și am o problemă cu băieții de la piscină, trebuia să vină astăzi să mi-o instaleze în sfârșit, dar uite, nu mi-au instalat-o. Cam astea sunt problemele mele pe care le-am. În rest, cred că ar trebui să vând casa din Malibu, că am una acolo și numai probleme îmi face. Vin șobolani și...